Salutare! Aceleași două personaje, dar avem un nou Colette Pharmacy. Hai, mami, îl deschidem? Da. Hai să vedem. Ce avem noi aici? O bulină roșie. O bulină roșie. Hai să vedem și ce produse am comandat. S-a comandat. Ce ai tu acolo, mami? Ce ai luat cu tine azi? Mașini. Ai două mașini? Și pentru că am făcut o cursă. Ai făcut o cursă. Da. O cursă așa la care Și acum ce facem? Ce prezentăm? Ce scoatem de aici? Produse. Hai să vedem ce avem aici. Asta după e. Este o punguță de spart. Da, Matei o sparge de fiecare dată. E jucăria lui. Hai să o lăsăm puțin, o Fushima. Acum o spargem mai târziu, da? Ca să arătăm aici, uite. Avem aici o cremă de față cu arbore de ceai. Este foarte bună pentru tenul gras. Avem aici un parfum Number 17. Este un parfum bărbătesc. Bătesc. Da, Seventeen. exact. Rățin. Da. Da. Avem aici un balsam cu dublu efect cu paprika și chili. Foarte bun pentru masaj. Și Da. X. Și doi, nu? Da, ori doi. Aici avem două șampoane cu gălbenele, cu ulei din gălbenele, foarte bune pentru scalpul sensibil, uscat sau cel care provoacă mâncării. Mama, cu asta. Acu este crema? Alu bunii. Al bunica noastră. Da. Asta Șampoanele sunt pentru mami. pentru mami. Da. Mai departe, avem aici un șampon cu capixel și usturoi, foarte bun pentru regenerarea părului și pentru a stopa căderea lui. Acesta tot pentru bunii. Pentru bunica noastră. Da. Da. Avem și două rujuri lichide mate. Uite, aici sunt mașinile tale. Uite, avem și două rujuri. Da. Am mai comandat o cremă de față cu, la fel, cu ulei din gălbenele. Este pentru Ionica, pentru mătușa noastră. Da, este crema ei. Aici am comandat o pudră transparentă. Aceasta este a mea, pentru că vreau să o testez. Nu am folosit până acum. Arată așa, este foarte bună. Din ce știu de la fete, de la colegele mele. Da, mami, uite pudra, dar e pentru fete, nu e pentru băieți. Da. Bași tu în cutie, te rog? Tu, că eu mașină. Ok, bine. Așa, aici avem două mostre de CC Cream, două seturi de mostre, poftim, mami. Mulțumesc. Așa, aici avem două rimeluri 3D, cele pe care le-am cumpărat la ofertă. Nu, de mimi. Poftim. Pe fiecare le-am cumpărat cu 5 lei, asta pentru că am avut o comandă de 200 de puncte. La fiecare 100 de puncte primești rimelul cu 5 lei. 5 lei. 5 lei. Și am aici ceva ce am așteptat foarte mult. Uite, mami, avem aici apa cu minerale. Este o apă nou apărută la Pharmacy. Hidratează și oferă prospețime tenului și totodată oferă acestuia un aspect tânăr și sănătos. Avem aici câteva detalii despre ea. Conține apă minerală, glicerină cu proprietatea de a hidrata, oferă hrănire și catifelare profundă și, cum am spus, oferă un aspect tânăr și sănătos. Da? Vrei să-l desfaci și pe ăsta? Da. Bun, hai să vedem. Uite așa. Așa. Perfect, foarte important că această apă conține calciu, magneziu, zinc, cupru și vitamina B5, care redă echilibru natural al pielii.
Deci, numai bună de testat, eu nu o să rezist, așa că o să văd de exact după filmuleț cum se pliază petenul meu. Și bineînțeles că o să revin cu feedback pentru ea. Așadar, pe acestea trei, da, e pentru fete. Pe acestea trei de fapt se regăsesc la prețul de 60 de lei în catalog, însă cu reducerea de consultant puteți să achiziționați toate cele trei ape la doar 41,99 de lei. Pa! Poftim, mami! Mulțumesc! Și eu îți mulțumesc. Hai ce le transmitem acum oamenilor care ne-au privit. Ce le spunem? Pupici! Pupici! Și nu ai fost prea vorbăreț astăzi. Mai vorbim! Mai vorbim! Vă pupăm, dragilor, și ne mai vedem.